Salut tuturor și bine am găsit la un episod așa mai special. Am băgat și eu niște bănuți aici în site-ul ăsta. Dar, na. Am făcusem o dată 1,11, cam așa. La început am băgat decât 1 și, da, $1. Suntem alături de Alex. Mai am deschis câteva, dar n-am filmat. Îmi pare rău. Și acum sper să-mi pice unul să ies pe profit. Mai bani roșu, mai mult și un cent. Te rog, ceva bun, ceva bun, ceva bun, Dacă ceva nu pica bun. hot Stop! rod-ul, vezi că e bun. E să atrag. Ar trebui să mă scot, m-am scos, hai mai deschidem. Oricum eu acum dau la așa. Hai că nu te Dacă te pica un hot rod, frate. Sau un SSG, sta! Vreau ăla. 50, 50, 50. 61. 61. Ok, deci am ieșit oricum pe minus, ca la început. Top. Na, nu-i bun, că mai picat odată. Bă, da, e bun. Ok. Am ieșit pe profit. 0,8. Acum e 0,34. Hai mă, ceva bun să mai ajungă măcar de cutie. 0,2. 0,2. Fuck. Da. Și nu mai am ce să bag. Dacă mai aveai câțiva cenți. Cât ar însemna 0,1? 10 cenți. 41. Nu cred că mai am eu atâta. 40 de bani. Nu. Da. Nu mai am 40 de bani. Păi, fraților, sper că v-a plăcut acest episod așa foarte, foarte scurt. Îmi pare rău că n-am filmat de la început, dar na, se mai întâmplă. Sper că v-a plăcut. Nu ezitați să apăsați butonul de like și o să mai fac episoade așa. Pa, pa.